localitatea Corb, distracția și voia bună au continuat și în cea de-a treia zi de Crăciun. Începând cu ora 14:30 a avut loc prima ediție a festivalului de cântece, jocuri, colinde, obiceiuri și port popular Corvus Corax, care reprezintă o strânsă colaborare între autoritățile locale și Episcopia Argeșului și Muscelului. Satisfacție deosebită, pentru că reușita zilei de astăzi a făcut ca sala Căminului Cultural din Comuna Corbi să fie arhiplină, cu oaspeți de seamă, având ca episcopul Râmnicului, arhiepiscopul Argeșului, iar formațiile artistice, fie ele că sunt formate din copii, din adulți, au reprezentat pentru noi o zi deosebită, pentru că ei ne-au prezentat portul, ne-au prezentat obiceiurile de iarnă, colindele și în felul acesta, după 3 ore de spectacol, am considerat că am avut o adevărată reușită. Bucuria mea a fost că toată lumea a venit cu multă dragoste. Am spus că buricul Europei nu e la Delphi, este la Muscel cu adevărat, prin portul extraordinar unic și prin cântecele fără pereche și nu am auzit nicăieri și nu numai că cântecele fără pereche și portul, dar modul cum sunt interpretate, adică înțelegi că trăiești într-un spațiu binecuvântat de Dumnezeu și că nu e de glumit cu viața de la Muscel și în rest. Un mesaj pentru organizatori și pentru cei care vă vor privi? Îngerul să le fie păzitor, să le dea forță din partea lui Dumnezeu, să fie așa și mai mult decât atât. Din programul spectacolului au făcut parte grupurile de colinde, de fluierași și de dansatori ale școlii Corb, corul de copii Sfânta Treime, soliști, vocal, dar și instrumentiști. Astăzi am cântat Bada care îmi place mie și vine Bada întotdeauna. Tu ce ai cântat? Am cântat niște cântece populare, câteva colinde și am jucat. Eu am cântat din fluier câteva cântece, am jucat și am cântat câteva colinde. Am cântat colinde și am cântat Spune tu mândruță spune și pare miște ori se aude. Dar cine vă pregătește pe voi? Pe tine cine te pregătește la muzică? Doamna profesoară Mihaela Chiricescu și cu domnul corepetitor Cristi Marineață. Tu cu cine vrei să te? Noi dansăm cu doamna Simona Angel și doamna Sturzeanu Daniela. Doamna Sturzeanu Daniela și cu doamna Simona Angel. Ia să-mi spuneți, dar aici cine v-a invitat? Aici ne-a invitat domnul primar. Domnul primar? Și ce îi spuneți voi domnului primar așa? Ce îi urați acum de sărbători pentru că v-a dat o portocală sau o bomboană ceva? Da. Da? Și ce îi urați acum? La mulți ani și sănătate. Astăzi am fost invitați de către domnul primar să participăm la acest festival de datini și obiceiuri, să cântăm colinde, dar bineînțeles și un program de cântece populare specific grupului vocal Bărbătesc Doruri Mușelene din repertoriul nostru. Cum ați simțit de data aceasta publicul de la Corb? Ca întotdeauna, destul de primitor, destul de cald și este un public care cunoaște folclorul muzical românesc. Deși la evenimentul de anul acesta s-au remarcat numai talentele din Argeș, pentru anul viitor, primarul își dorește ca festivalul să treacă de granițele județului.